Domnule Colceag, urmează o dublă amicală cu Turcia. Ce urmăriți la aceste partide? Este prima acțiune pe care o avem după calificarea la turneul de elită și principalele obiective pe care le avem sunt, în primul rând, îmbunătățirea jocului față de turneul de calificare. Vrem să aducem jocul nostru la un nivel mai bun. Asta e principalul obiectiv. Al doilea obiectiv pe care îl urmărim în acest stadiu, căutarea de variante noi de joc, pentru că ne așteaptă turneul de elită și cu siguranță adversarii noștri și-au făcut și ei temele. Încercăm să găsim variante noi, soluții noi, în așa fel încât să-i surprindem pe adversari. Și al treilea obiectiv pe care îl avem este găsirea de noi jucători. Asta voiam să spun, apar de la acțiune la acțiune nume noi. Practic mai e un timp destul de scurt până la turneul final. E asta, să spunem, acțiunea decisivă înainte de finalizarea lotului? Ea este decisivă doar pentru noi ca antrenori, pentru ei ca jucători nu. Noi am reușit să ne calificăm, am reușit să facem o performanță, eu zic, foarte bună, dar acest turneu de calificare ne-a arătat și slăbiciunile și atunci suntem conștienți de ele și asta înseamnă că ușa echipei naționale este deschisă pentru ceilalți jucători. Am spus că este importantă doar pentru noi, pentru jucători nu e definitiv. De ce? Pentru că ei sunt încă într-un proces de formare, vor fi perioade mai bune sau mai rele și pentru orice jucător care în momentul de față se află cu noi, nu e o decizie definitivă dacă va mai veni sau nu la echipa națională, la asta mă refer. Dar pentru noi trebuie să fie punctul final în luarea deciziei pentru lotul care urmează să mergem la turneul de elită. E o misiune dificilă, adică aveți un număr considerabil de jucători la același nivel și misiunea dumneavoastră e una mai grea în alegeri? Întotdeauna e o poziție dificilă pentru că, încă o dată, sunt tineri care au perioade de dezvoltare. Apar jucători noi, apar jucători care joacă mai puțin la echipele lor și asta influențează și se vede. Noi trebuie să fim deschiși la lucrurile astea și să încercăm să reacționăm. Doi jucători noi din Germania, Ludoșan și Ghindovan. Da. Cum au fost ei recrutați, descoperiți și aduși la lot? Păi, ei au urmat același proces pe care l-au urmat ceilalți jucători. Apariția lor se datorează, în primul rând, departamentului de scouting. Iar mai departe, așa, cazurile lor sunt puțin diferite. Ludoșan a fost de la început, la prima selecție, de când s-a organizat acest lot. El a participat la prima selecție. Iar apoi, pe parcurs, am căutat și alți sportari. Când ne-am apropiat de turneul de calificare, atunci am preferat să rămânem cu cei cunoscuți, ca în perioada următoare, cea de acum, să dăm șansă și celorlalți. Ghindovean a apărut mai târziu în vederile noastre, dar iarăși venind pe filiera normală de scouting. Așa cum spuneam, o perioadă scurtă până la turneul de elită, au început, nu știu, să simtă și ei presiunea apropierii acestui turneu, faptul că sunt în fața probabil primei mari provocări din cariera lor, îi simțiți așa conectați? Sincer să fiu, mi-aș fi dorit mai mult, dar contextul lor este că au venit direct din vacanță. Deja încep să resimt acum în ultimul moment, în ultima perioadă, să zic, de o zi încep să fie conectați la ceea ce urmează în termen mediu, să zic așa, turneul de elită. După Turcia, mai urmează ceva pentru ei? Mai aveți acțiuni înainte de a merge la meciurile oficiale? Mai avem în luna februarie, la sfârșitul lunii februarie, avem o dublă cu Cipru, în Cipru. Și pentru noi reprezintă ultimul examen înainte de turneul de elită. Ați început să analizați și adversarii, să luați informații despre ceea ce urmează la turneu și cum apreciați în acest moment șansele noastre de a merge la turneul final? Cu siguranță că avem o șansă destul de mare.
Nivelul adversarilor este destul de ridicat. Întâmpinăm la turneul ăsta de elită echipe care, sau mai degrabă, proiecte care deja au câțiva ani de lucru și încep să se vadă roadele. Noi am jucat până acum, am jucat împotriva Israelului, am reușit să câștigăm împotriva lor la turneul de dezvoltare. Dar pentru ei a fost o surpriză, pentru că generația de 2001 a Israelului e o generație destul de bună care a reușit să bată echipele mari. Au câștigat împotriva Franței, Cehiei și la scoruri destul de mari. Ungaria joacă acasă, are o generație bună. Slovenia iarăși o echipă care își păstrează, să zic așa, tradiția fotbalului ex-iugoslav. Nu va fi ușor, dar noi avem șansa noastră și credem cu tărie în ea și vom face tot ce putem ca să o exploatăm.